Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la o nouă serie. Aici eu, Sami. Am încercat să filmez, dar ghiceți, mi-a dat crash filmarea. Deci prima dată am intrat, am vorbit cu voi și după aia, când era să închid filmarea, frate, nu era pornită. Adică mi-a dat crash, nu era pornită în pană. Și după aia, decât să o iau de la început, mai bine fac eu, nu? Și vedeți aici cum mi-am făcut eu din asta, o mică căsuță. Și vreau să vă prezint. O să omor pe ăsta. Așa. Deci eu Deci eu am adunat, am tăiat pe aici tot felul de copaci și urăsc scheletroni. Nu. Ce era să moră. Ce nereasă-te. Așa, am tăiat sinicul. Deci am tăiat tot felul de copaci pe aici. Și știți, mi-a venit mâine o idee să îmi fac acolo sus casă. Și pentru ieșire, m-am gândit să fac acolo, în spate, acolo, să fac o ușă prin care cad sau scăd, nu știu, și să ies aici. Sau să iau un snowball din ăla, nu știu, bloc, nu știu, așa, și să-l pun acolo și când sar să nu mai, și să stau acolo sus. Dar de aici o să plece în toate părțile așa. Aoleu. Așa, de acolo o să plece așa în sus. Tot felul de din alea. Scări în sus, case, în aer, vreau să mi fac pe toate în aer. La asta m-am gândit eu. Și unde mi să le? Așa, la aia m-am gândit eu și să-mi fac un oraș în aer. Voi ce ziceți? Lăsați-mi păreri în comentarii. Eu zic că va ieși super șmecher Enderman. Enderman, bă! Nu, mă! Du-te, bă! Aoleu, ce nu suport eu Enderman. Bă, că mi-a scătut. Mă, că face să jur. Bă, tu vrei să te bat? Așa, să-mi fac un oraș în aer. Trebuie să-mi pun un pat acolo. Ca să mă mai se respawneze. Așa, trebuie să-mi pun un pat acolo. Și, da, ce ziceți? Eu aș vrea să-mi fac un oraș în aer. Voi ce ziceți? Ce păreri aveți? Eu asta aș vrea. Să fie aici ca un fel de intersecție și să plece în sus un oraș în aer, un platou mare făcut din lemn. Și cam atât a fost pentru primul episod. Noi ne vedem data viitoare cu
nu uitați să apăsați, să dați un pumn butonului de like și o palmă butonului de share. Noi ne vedem data viitoare. Pa!